Dragii mei, bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi, pentru că nu mai am pâine, am hotărât să vă arăt cum fac eu pâini albe. Dintr-un kilogram de făină. Cea mai bună pâine. Mai bună ca la brutărie. Și vom avea nevoie de 1 kg de făină albă, de 650 de apă. De data aceasta vom face doar cu apă. Avem nevoie de o linguriță de zahăr pe care vom pune peste 25 de grame de drojdie proaspătă. Și mai avem nevoie de 14-15 grame de sare. Punem zahărul peste drojdie. Adăugăm puțină apă călduță și amestecăm. Amestecăm să dizolvăm puțin drojdia și zahărul. Drojdia s-a dizolvat, facem o gropiță în făină și punem drojdia. Iar acum mai adăugăm din apă. Apa să fie călduță și frământăm. Nu o punem toată odată, punem puțin câte puțin. Adăugăm și sarea. Punem toată apa. Acum adăugăm în jur de 20 de ml de ulei. Ulei de măsline pun eu, puteți pune și de floarea soarelui. Și continuăm. Punem făină pe blatul de lucru. Și golim aluatul și îl frământăm pe masă până primește o consistență bună. Doar cât e nevoie. Am făcut aluatul, l-am frământat bine, așa arată, puțin lipicios, așa trebuie să fie. Și punem în castron, presărat cu făină și îl punem la crescut pentru o oră. Dragii mei, aluatul a crescut, așa arată. Acum punem făină pe masă și împărțim. Eu am 3 tăvi mai mici, o să fac 3 pâinici. Punem puțină făină.
Și scoatem puțin aerul, nu prea mult. Și vom împărți în 3. Tăiem așa, cu mâna. Punem deoparte. O bucată o vom tăia în 5 bucăți. Facem 5 biluțe. Punem deoparte. Pe cealaltă vom face un sul subțire. Ceva de genul ăsta. A doua, tot așa, facem un sul. Tot așa le întindem toate 5 biluțele. Și următoarea. Și le vom așeza în felul acesta. Cinci suluri lungi. Le unim capetele și vom împleti pâinea în 5. Unim capetele și aceasta este pâine împletită în 5 și o vom pune în tavă. Punem puțină făină pe fundul tăvii, pe toate 3 tăvile. Așa arată pâinea împletită în 5. Și acum o punem în tavă. O așezăm frumos. Acum vom face o pâine împletită în 3. Facem 3 suluri lungi. Unim capetele și o împletim pur și simplu. Aceasta este pâinea împletită în 3.
O vom pune în tavă. Pâine împletită în 4. 5, 4 și 3. Acum le punem să crească pentru 20-30 de minute. După care dăm cu ou și cu lapte și le punem la copt. Dragilor, pâinea a crescut. Acum, așa arată. Împletită în 5, împletită în 4, împletită în 3. Toate sunt foarte bine. Acum ungem cu gălbenuș de ou și lapte, fiecare în parte. Și o punem la 180 de grade Celsius până sunt toate rumene deasupra. Pe una vom pune mag. Pe una vom pune semințe mixte. Și pe cea împletită în 5 vom pune câteva semințe de dovleac. Așa arată, cu semințe și cu mag. Și acum le vom pune în cuptor la 180 de grade Celsius până sunt rumene deasupra, 50-60 de minute, cam așa. O să vedeți la sfârșit rezultatul final. Dragii mei, pâinea s-a copt, arată așa, împletită în 5, împletită în 4 și împletită în 3. Și acum o lăsăm să se răcească foarte bine, dar să tăiem o felie să vedem și cum arată în interior. Este moale, este extraordinar de faină și ține mult și bine moale, câteva zile. O tai asta, așa, și arde foarte tare, nu faceți ca mine, așteptați să se răcească. Vedeți că ea se abure din ea, asta este interiorul, foarte moale, foarte bună, excepțională. Dacă aveți gusturile mele, încercați. Abonați-vă, dați un like pentru a fi la curent cu ceea ce eu postez. Până data viitoare, eu vă zic la revedere!